Aha, închide! Închide cuzoarul! Obligat! Doar american! Vezi că faci buf. Da, nu știu ce faci asta. Adu vali tu miez după de care. Dar e de aia de casă. De care fi bun? M-a cumpărat. Ei, m-a cumpărat, mă, Stai așa, nu știu pulincă, dar la mână. Așa, cu părinți. Stai acolo, Alexandra, ia stai acolo. Ia vezi, mă, Alexandru, să chinui cu cuptiorul ăsta, cum îi dă drumarea în asta? Uite, t-a făcut una. T-a făcut. Ia vezi, e coaptă, nu-i coaptă, aștepta și cu eu, nu știu, ia crud acolo. Vezi că... Te colentez, mă. Ia filmează. Nu se poate, de când am băgat, are ori, nu se poate. Și fie îi dă drumul, ea nu știu eu. Așa. Și un jet. Da. Dar ce ai adus atâta? Uite că ușoară. Să-ți ține. Urâtule, nu fi ciorapul, mă. Era... Dar n-ai făcut focul, vrei? N-am dimineața la 4, la 5. Am băgat cizma aia ca orice colată. Mamă, dar mi-am foame, eu plec la Nu mine. uite foamea acum, să coacă pâinea, nu vezi că a cerut la mai Nu se coace pâinea. Păi ce să soamă, mă? Uite pe Alexandru. Bă, tine. Nu. Da. Adi. N-a venit tactul, mă? Ia te pot dă, tu pot tot scris tu. Oameni, iartă-mă. Scoți-te. Scoți-te. Cum ai? Cine a Ai zis tu că nu-i nebună ăsta? Eu. Ia-ți bine cu lapte de la. Ia-ți. Închide acolo, așa. Ce violă-i bagi, bre? Dar ce să-i mă avează, mă răcit, mă nervează. Îmi bag în el. Nu, ce fel de amețită aici, că vrei să alungi, vrei. Da, ea de ce nu l-a hrănit, bre, când a venit? Dar n-aveam mâncare, nu era gata. E, ce n-a drage acum. S-a dus acasă, mă duc să faci curat la port, să duc și o bucățică de pâine, când are Cu balona. Hai, balonul de ăsta. Ua, pa! Ia uite ou. La Mariana. Hai, Așa, mamă. ghite. Da, mă, mănâncă, mă. Mănâncă, mă, când pun ce are. E orez acolo, cartof, cu ce să dea una. Lasă papă, să tu, te culci. Am de pun papcioară și dau la mergan. La merga. La E, merga. zice, ea doarme, de urgență. Gata, de acum a luat. Așa? Păi da. Păi nu știam, bre, mamă, de unde e. Mie mi-era frică să o corect. Trebuia să aprinde, uite așa. Păi n-aș știu, Gabi ăsta zicea mereu săracul, dar dacă nu